Bună dimineața! Astăzi e o zi frumoasă. Haideți să începem. Ei bine, salut, eu sunt Max, iar astăzi vă voi prezenta ceea ce am făcut eu în vacanță. Nu sunt multe de spus, pot să spun că mi-am perfecționat arta de a nu face nimic. Sunt într-adevăr niște lucruri care trebuie menționate, pentru că nu am stat degeaba. În primul rând, trezitul de dimineață a fost mult mai diferit față de cel de la liceu, pentru că la liceu mă trezeam la 6 și aici acasă mă trezesc la 9-10. Este altă situație și sper să profit de vacanță cât mai am timp. În al doilea rând, am mai citit. Am terminat vacanța asta Mitul lui Sisif de Albert Camus, un filozof existențialist. Nu am înțeles foarte mare lucru, dar în schimb mi-e dor de colegii de la liceu când abordam niște teme absolut vitale pentru adolescența noastră. Vă las câteva imagini de când citeam. Pe de altă parte, m-am jucat pe calculator. La liceu nu am timp pentru așa ceva și mă bucur că în vacanță pot să mă joc pe calculator. La liceu avem alte priorități, învățatul, activități militare și nu prea avem timp de jucat. Apoi, mi-am făcut temele la anumite materii, matematică, fizică, informatică, până când m-am oprit când mi-am dat seama că nu mai știu nimic. Îmi lipsesc colegii de la liceu când ne explicam aceste lucruri. Cred că pe asta se bazează cătănia, ajutorul reciproc la nevoie. Altceva ce am făcut, am ieșit cu prietenii și am profitat de faptul cât sunt acasă, că sunt aproape de ei. Ori am uitat cheile. N-am prieteni, da. Apoi, am făcut celebra curățenie. Mătură și mop. Asta este. Și nu în ultimul rând, timpul petrecut cu familia. Noi ca elevi militari nu ne întâlnim foarte des cu acest lucru, a petrece timp cu familia. Totuși, parcă mi-e dor să împart mâncare cu colegii din LM sau ceea ce ziceam mai înainte, să stăm la taclale, pur și simplu. Cam asta a fost. Vă mulțumim că ne urmăriți. Sper că v-a plăcut acest episod. Pentru că urmează această perioadă, vă urez sărbători fericite și Hristos a înviat. Nu uitați să zâmbiți în fiecare zi. Eu m-am dus. Ne revedem data viitoare.